Bebe. Mira, ahorita voy a hacer algo. Mira, mami, mira! Ai grijă, nebunule, ce faci? Noemi, dai cu ele în cap la cineva. No. Emiliano, dai în cap la cineva. No, facciamo. Uite, se vede la ăsta curul iară. Noi vrem să ne distrăm mult. Da, toată ziua vă distrați. Nu faceți nimic, numai mizerie și distracție și mizerie. La curățenie nu faceți. Și ce are să facem curățenie? Nimic. Ok, io non ho visto, mami figlio e papi figlio. Uite, ți se vede curul. Iubire. No, bebé. ¿Qué voy a hacer? Voy a lanzar esto en un pedazo.